Oameni buni, astăzi vom cumpăra o Tesla, nu știu exact ce model, dar urmează să intrăm pe site-uri ca OLX sau AliExpress sau diferite site-uri de-astea unde poți să-ți cumperi chestii și vom căuta și neapărat ne vom cumpăra un model de Tesla. Nu știu exact ce model, dar rămâne de văzut. Nu uita să apăsați pe butonașul de like dacă vă place și dacă mai vreți și alte episoade. Știu că vă plăceau foarte mult aceste episoade cu acest joc, așa că de ce nu? Vom continua și mă gândesc să upgradăm la Vericu, pentru că momentan nu e cine știe ce. Adică a rămas foarte similar cu ce vă aduceți voi aminte, doar că mă gândesc la niște mici upgrade-uri. Ia fiți atenți, dacă noi intrăm aici și ne ducem frumos la zona aceasta, avem următorul upgrade care arată așa, ok? Din asta o să devină asta și din asta o să devină asta cu 3 spălătorii automate. O să facem upgrade-urile în episodul de astăzi. Primul upgrade o să luăm acesta. Vrei să cumperi acest upgrade? Îmi doresc acest upgrade, mulțumesc. Și arată ceva de genul ăsta. Bă, dar uite cât spațiu ai aici. Nu-mi zic că poți să pui mașinile înăuntru. Poți să pui mașinile înăuntru. Wow! Ok, deci, dacă n-ați apăsat încă pe acel butonaș de like, hai să facem felul următor. Voi număra până la 3 și la 3 să apăsăm cu toții pe butonașul de like și vă promit că în episodul de azi ne cumpărăm Tesla. Ok? Hai să vedem. 1, 2, 3 și like! Sper că s-a pus și voi acolo pe acel butonaș de like și hai să vedem ce o să se întâmple în acest episod, pentru că deja se întâmplă chestii, dar pentru început hai să mergem puțin în târg, ok? Mergem în târgul de mașini, intrăm aici, go to use cars și s-a făcut deja un update major aici, pentru că aici te duceai pur și simplu să cumpărai o shawarma, acum l-ai pe domnul de aici care te servește frumos cu shawarma, ai și shawarma acolo să o vezi de unde ți-o pregătește. Vreau și eu cu de toate, dacă se poate, vă rog. O shawarma cu de toate, uite-o de asta vreau. Și mai îmi doresc o apă, dacă se poate, mulțumesc. Iată, avem aici o apă, o shawarma și suntem pregătiți să mergem să găsim o Tesla în târg. Poate, poate nu, rămâne de văzut dacă o să găsim... Bă, e Tesla? Nu e Tesla. Ok, dar trebuie să găsim o Tesla, așa mi-am propus eu în episodul de astăzi, ok? Și o să găsim. Deci până la finalul episodului, stați până la final, dar sigur trebuie să cumpărăm o Tesla în episodul de astăzi. Ce model? Nu știu, dar o să vedem. Până una alta, aș vrea un BMW, un Audi, ceva mai... Uite, un Audi așa parcă aș lua. Sau un Logan. Să luăm un Logan? Ia să vedem. Domnul, cât dai pe... cât ceri pe Loganul ăsta? Transmisie manual... A fost cam lovită, are niște reparații pe aici, pe aici, am făcut raportul, ia uite, nu prea... Nu știu ce să zic. Am băgat aici raportul pe car vertical și nu prea, ia uite, ia uite. Nu prea îmi place ideea asta. Ia, aici, oh, bara din față e lovită. Hai de capul. Dar totuși, hai să vedem dacă negociem la preț și de la 786... Hai să-i zicem un 700. Bă, dacă mi-ar lăsa 700 de mii, ar fi bine, știi? Ia. Bad price. Nu vrea. Hai să dăm un 730? 750? Nu, hai 760. Ok, l-a acceptat. Și acum vom cumpăra această mașină pe primul slot. Da? Bun. Următoarea mașină pe care mi-o doresc o să fie acest Mercedes, pentru că arată bine rău de tot. N-are lovituri, n-are nimic stricat, dar e cam scumpă, e un milion. Hai să negociem puțin, să vedem dacă ne dă un preț mai bun. Poate un milion în cap, așa fix, știi? A vrut, ok, ok, frumos. Cumpărăm pe spațiul al doilea. Bă, dubă n-am avut niciodată. Dubă n-am avut niciodată în jocul ăsta. Și chiar îmi doresc să avem și una de asta. Ce să vedem, 571, cu siguranță putem să negociem. 550.000. Gata, perfect. Bun. Park. Hai să punem pe park 5. Nu știu exact unde o să încapă. Asta e drăguță. Și e așa lăsată de pământ. Ia uitați-vă, zici că e tunată. Dar mă gândesc să punem unele și în spațiu dinăuntru. Dar pentru a pune unele în spațiu dinăuntru vom merge la luxury cars, pentru că astea sunt mai șmechere. Și ce avem noi acolo deja? Ce avem noi acolo deja? Una bucată Tesla Model X, cred? Este aia care are ușile astea de se ridică așa în sus, șmecher.
Cât mă costă? 5 milioane. Ok, o să vedem. O să cumpărăm un piculeț mai târziu, probabil. Dar nu prea îmi place pe negru. Nu știu, aș lua o culoare... Un gri poate aș lua. Un gri așa, uite, un... Uite așa dacă ar fi o culoare. Dar trebuie să venim în altă zi, pentru că de fiecare dată când te întorci aici, se... resetează mașinile și primește alte culori. Dar până una alta... Ne spunem ce prețuri au și câte 6 milioane, ok. Cred că nu avem bani. Cred că nu avem bani pentru asta. O să ne întoarcem acasă. Și iată, astea sunt mașinile pe care le avem momentan. Mamă, deci duba asta, cât spațiu ocupa aici, glumești cu mine. Ok, pentru a putea vinde aceste vehicule, trebuie să avem plăcuțe de matriculare. Pentru că altfel nu funcționează treaba. La vericu. Dar, bineînțeles, o mașină are plăcuță și pe față și pe spate, deci... La vericu, oulu, oulu, a picat plăcuța prin pământ. N-are nimic. Ne descurcăm noi. Uite așa. Bineînțeles, dacă-s murdare, trebuie să le și speli. Dar le punem plăcuțele. Și la dubă. Sunt curios cine o să vină să cumpere duba, pentru că, na, o dubă, să zic, nu o prea vezi în fiecare zi oameni să cumpere. Sau poate vezi, dar, na... Nu cred că e la fel ca la o mașină normală. O dubă e mai așa, utilitară, și atunci cineva care are nevoie de chestia asta. Și acum punem un preț mai mare, da? Deci am luat-o cu 1 milion, dăm și noi cu 1 milion... Nu poți să dai cu 1.300.000, știi? E că poți să câștigi la ea un 30.000, poate. Ceva de genul ăsta. Și atunci cred că e ok. La ăsta putem să câștigăm un... Hai să dăm la 800.000. Cred că o să fie bine. Mai ales că are și lovitură în față. Bine, ea e reparată, ca să ne înțelegem, dar chiar dacă e reparată, tot o să fie problemă. Și ăsta un 600.000, eu zic că e decent. Corect? Corect. 600.000. Perfect. Gat. Și sunt la vânzare. Și am putem să dăm drumul deja la treabă. Hai să dăm... Față că înainte eu aveam de aici, deschideam toată treaba, dar acum mi le-am mutat aici. Vedeți? Bun. Și dăm aici pe open... Și așteptăm să vină niște oameni. S-au făcut update-uri acum mai nou, în sensul că ai multe, multe chestii și lumea vine deja. Adică înainte stăteam o grămadă să-mi vină clienții. Deja avem primul client. Ia să vedem. Ce mașină îți dorești? Acest Mercedes-ul are? Ia să vedem. A? Da, vrea Mercedes-ul. Stai, ce? Ce preț vrea? 929.000 vrea pe ăsta? What? Eu l-am luat cu 1 milion. Și asta e ups. Da, îmi pare rău, dar nu pot să las atâta la preț. Adică mi se pare că e bătaie de joc. Mi se pare că e bătaie de joc. Îmi pare rău. Îmi pare rău, dar nu o să o vând atât de ieftin. Bă, câte mașini avem la spălat aici? Glumești. Și au venit mașini la spălat aici la greu. La greu au venit. Hai, stăm așa cu un jet ăsta. Trebuie să mai dau cu ceva? S-a supărat cineva, nu știu de ce s-a supărat. Știi care e faza? Eu singur aici. Dacă ar merge să, nu știu, să mai fie cineva să mă ajute, gen să ai un fel de angajați care să te ajute în cineva să spele mașini, cineva să vândă mașini, cineva să... E, tăcă, știi? Ești singur aici. De unde ai putea tu să le faci pe toate instant? Asta, unii clienți nu înțeleg chestia asta. Adică ar trebui să înțeleagă. Păi n-ai cum să le faci pe toate instant. Gata. Bun. Hai să vedem. Curățăm și la asta. Și tocmai de asta cred că o să trebuiască să dezactivăm la un moment dat unele stații. Pentru că vine unul și zice, bă, dar nu mi-ai făcut reparația la mașină sau nu mi-ai făcut car detailing. Păi da, dar n-am cum să le fac pe toate. Eu să aștepți. Am spălat 3 mașini. O să le dăm turn off la spălătorie. Car wash close. Și acum mergem la următorul. Mergem la băiatul ăsta de aici, care a venit să schimbe și el, pune și el cauciucurile de iarnă. Doar că acum mai nou, nu mai poți să faci chestia asta, trebuie să faci cu acel tool. Și să ai acest tool în mână. E ăsta, îl bagi aici. Bam. Bine, am zis că schimbăm cauciucurile și le punem pe alea de iarnă, de fapt doar le curăță. N-are nimic, le curăță, face aliniament, ce să mai face? Abar n-am, nu mă pricep foarte bine. Așa. Perfect. Trebuie să se curețe și chestia asta. Avem un client. Așa. Bună ziua. Ia, dați un preț mai bun. 781. Ia-o, mă, pe asta. Hai. Hai, ia-o. Hai că am vândut-o pe asta. Nu mai vine niciun client la ora asta. Deci suntem ok. Nu trebuie să ne mai grăbim.
Așa că trebuie să o pun și pe asta aici cum trebuie. Gata. Asta intră aici. Dă-i curățare. Și mai avem una singură. Asta o mai avem pe care trebuie să o scoatem. Parcă asta nu merge scoasă. Gata. Poftim. Și mie cam foame? Nu mi-e foame. Ok. Trebuie să ai grijă și la chestia asta pentru că e și un joc de tip survival. Pentru că ai mâncare, ai băutură pe care trebuie să le ții. Uite, de exemplu, ăsta poți să-i dai aici să se facă. Asta e bine să le ai pregătite pentru că, na, poate nu vrei să te duci până la târgul de mașini ca să mănânci. Și atunci, înțelegeți voi. Dar oricum, ziua următoare, cred că o să facem upgrade-ul la magazin. Dar change closed. Și aici o să dăm noi... Ia stai să mă uit la mașini. Să vină o mașină la mine. Opel Astra? Și dau call? Ia, hai să vină la mine. Nu știu, o să vină în zilele următoare. Bă, ce cu cerul ăsta? Deci, pe bune, n-am făcut nicio editare la video de genul, gen culori. Ce e cu cerul ăsta roșu? E sfârșitul lumii, oameni buni, aici. Ce se întâmplă mai exact? Și pe asta nu cred că să-i facem car detailing. Acum o să lăsăm momentan, pentru că vreau să schimb, să se facă zi. Pentru că avem treabă. Go home. Gata. S-a făcut zi și a venit băiatul cu Opelul. Ia să vedem cum arată. Arată bine, cred. Adică la o primă vedere, dar bineînțeles că nu avem detalii. Trebuie să ne uităm așa. Merge? Use. A, nu. Vreau să verific mașina. Să văd dacă are probleme. E așa? Și când te uiți la o mașină? Prea îți dai seama, știi? Adică zici că, bă, arată bine rău de tot. Dar, na. Nu mai știu exact cum făceam. A, take a look. Trebuie să dai take a look și după aia te poți uita. Și te uiți cu chestia asta așa. Uite, când dau așa, intră în mașină. Ciudat rău de tot. Use? A, trebuie să dai așa. Să auzi sunetul ăla. Înainte se făceau verzi astea când le verificai. Foarte ciudat. Nu știu exact, pentru că s-au făcut multe update-uri și nu mai știu nicio mare chestie, dar... Hai să o cumpărăm pentru 220.000, ar fi un preț corect, zic eu. Ok. Și o punem pe parc 2. Avem pe cineva acolo. Parc 1. Gata. Gata. Bun. Între timp, s-au murdărit mașinile de aici. Și vă imaginați că dacă vine cineva să cumpere, o să zic că, bă, dar ce cu mașina asta murdară aici? Nu vrei să fie prăfuită, vrei să arate cât mai bine, să impresioneze clientul. Atunci, na. Venim așa. Venim așa la Vericu. Venim așa la Vericu. Încă una. Duma n-a cumpărat-o nimeni, frate. Cred că o să o dau at a loss. Am vândut-o pe net, cum ar veni. Ocupă prea mult spațiu și nu prea se mai văd celelalte mașini. E problemă. A, 200... Păi stai, mă, nu am... 250? Am crezut că am pus prețul, dar apără nu am pus. Bun. Hai să facem upgrade-ul. Vrem să facem upgrade-ul aici frumos. Și o să dăm noi în enable și la astea, la alte. Și mergem la work upgrade. Buy, yes. Și acum, unde sunt spălătoriile mele? Ia uite-le, tăticu. Ia uite-le, tăticu. Nu mai stăm să spălăm mașinile astea manual. O să intre aici, bam, se bagă la peri. Deși am înțeles că nu e foarte bine pentru o mașină să se bage la aceste peri. Acum nu știu dacă e chiar adevărat. Voi să-mi spuneți în comentarii dacă știți. Dar am înțeles că n-ar fi chiar optim. Astea... Eu o să mă duc să cumpăr niște mașini acum și o să le băgăm înăuntru, pentru că uitați-vă câte locuri avem. Deci fiți atenți, de la 9, toate locurile sunt înăuntru. Iar afară nu o să ținem decât mașinile mai slabe. Cred că asta o să fie o idee destul de bună. Dar până una alta, trebuie să luăm BMW-ul, să mergem la mașini aici. Bă, dar stai! Ia stai, mă, că mă duc eu la luxury. Ia uite, bă, ce am zis eu! Îmi doresc o Tesla de-asta gri. Și uite, mă, mi-a dat-o gri. Ce tare e. Bun. E lovit în spate. Bă, ce e asta? Pe parc 15 o să o cumpărăm. Ok. Deja ne cam lasă fără bani. N-avem ce să facem. Asta că scos 14 milioane. Hai că am înțeles. Deci avem oficial Tesla cumpărată. Ia. Ia uite unde a pus-o.
Așa, da, e în mijloc, ce vorbești? O să vină cineva să o cumpere? Ia, o dăm și noi la un 5.400.000. Hai mă frate. Hai mă frate, că e o Tesla totuși. Ia uite. Dar stai că trebuie să-i punem și plăcuțe de matriculare. Că acum, na, chiar dacă e Tesla, tot trebuie să meargă cu plăcuțe de matriculare, nu contează. Dar, na, că ăsta e viitorul acum, ce să zic. Nu prea știu ce să zic, dar rămâne de văzut dacă chiar o să fie. Plouă și au pus corturi de astea, dar bine, n-a prea spus mașinile sub corturi. Hai să cumpărăm. Nici nu o să mai fac, o să le iau direct așa. Asta o vreau. O mai vreau pe asta. La parc 10. Vreau să văd cum arată când ai multe mașini în garaj. O vreau pe asta la parc 11. Stai că am văzut acolo una. Uite asta. Băi, și un BMW. Bă, nu e BMW, nu e BMW. Ok, mi-am luat țeacă. Asta la parc 12. Nu prea sunt mașini spectaculoase astăzi. Ok. Dăm și mie, te rog, o apă. Mulțumesc. Și ne întoarcem acasă. De ce plouă în halul ăsta? Uite, vezi ce idee bună să ai mașinile înăuntru. Pentru că acum dacă noi le avem înăuntru, astea nu o să mai fie prăfuite și vai de capul lor. Adică o să fie super șmecher. Doar că e vremea asta și aș vrea să fac cumva să o schimb, dar nu știu cum. Ok, am vândut ceva teren în joc, aparent. Și s-a... mi-a dat niște bani. Ok, păi hai să le punem. Le punem aici frumos la vericu. Am și pe ăsta. Și bang la vericu aici. Bam. E tare totuși că ai diferite branduri de mașini în jocul ăsta care chiar sunt mașini reale. Doar că n-are voie să le zică numele. Uite, de exemplu, asta e o Tesla, da? Dar îi zice Telas în loc de Tesla. E clar o Tesla. Asta e clar un Mercedes, dar îi zice Wercades. Că n-are voie să-i pună numele real pentru că n-are licență, știi? Dar e tare totuși că ai branduri reale, pentru că cred că jocul ăsta nu ar avea același farmec dacă ar fi branduri care nu sunt adevărate. Adică, da, ok, vinde mașini la fel, dar nu știu, parcă i s-ar duce farmecul ăla. Știți ce zic? Acum, dar ia stai, cât nu e astea? Ia dă-te drumul aici, că vreau să văd cum se duc mașinile la spălat automat. Am făcut spălătoriile alea și nu a venit nimeni momentan când am dat drumul, dar vreau să văd. Vreau să văd imediat ce dau drumul. Să vedem dacă vin oamenii la spălat mașini acolo. Să văd cum merg perile alea, dacă chiar merg sau sunt de formă. Acum developerul a zis că a băgat asta în joc. Eu îl cred pe cuvânt. Ăsta îl dăm cu un 750. Ok, nu pot să le pun preț decât dacă închid. Fiți atenți, că e mașina acolo. Wow, ce tare e! Nu te cred. Ce șmecher, și trebuie să fac eu ceva, oare? Caruaș. Nu, cred că pur și simplu se vor spăla în timp. Nu gen, rămân aici o perioadă. Da, uite, asta era murdară și s-a spălat și pleacă singure. Păi așa mai vii de acasă, nu mai stau eu să le spăl individual pe toate. Șmecher rău de tot. Uite, upgrade-ul ăsta chiar a meritat. A detailing e un piculeț mai complicat și de asta aș fi vrut să am oameni care se ocupe de partea de detailing. Pentru că durează foarte mult. Și eu nu am timp să le fac pe toate. Adică v-am zis, aș vrea să pot să mă ocup doar de vânzări și să am pe cineva să se ocupe de restul. Dar hei, nu pot să le ai pe toate. Așa că momentan să spălăm mașinile ca să vină lumea să cumpere. Și sunt curios dacă o să cumpere cineva această Tesla, pentru că da, e foarte scumpă. 5.400.000 e scump rău de tot. Are o mică daună undeva în spate aici. Cred că aici, dacă nu mă înșel, nu? Sau pe partea stângă, nu, e pe partea stângă. Undeva aici. Nu se vede, adică nu observ. Cred că a fost reparată. Mă gândesc că asta ar fi faza. Și clienții nu intră în magazin. Stau afară, nu știu de ce. Ok. Am vândut-o și pe asta. Foarte tare. Și da, cam ăsta este joculețul. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați pe butonașul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!